Bună ziua! Sunt Simona Măglaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și vă urez bun venit pe canalul Familia Postpartum, unde vom discuta teme specifice alăptării și aspecte legate de viața de familie după nașterea unui bebeluș. Astăzi vom discuta despre tehnica mulsului manual sau extragerea manuală a laptelui matern. Dacă vă place conținutul acestui video, vă invităm să ne ajutați cu un like, share, subscribe. Așadar, extragerea manuală a laptelui matern sau mulsul manual. Atunci când ne dorim să inițiem producția de lapte, să o menținem sau să o creștem, mulsul manual ne vine în ajutor și presupune învățarea unei tehnici care ar trebui să fie cunoscută de către toate mămicile. În mod ideal, inițierea alăptării ar fi ca o continuitate a sarcinii și a nașterii și ar trebui să aibă loc în prima oră după naștere. Separarea de rutină sau din motive medicale a mamei de bebeluș face ca, din păcate, această practică de inițiere precoce a alăptării să fie destul de rar întâlnită, cel puțin în România. Mamele care trec prin această grea despărțire de puiilor în această perioadă sunt încurajate așadar să își stimuleze lactația prin muls manual, cât mai curând după naștere, ideal în prima oră, astfel încât atunci când își vor ține din nou puiuții în brațe, să-i poată hrăni doar cu lapte matern. Avantajele principale ale extragerii manuale a laptelui sunt acelea că, în general, sunt lipsite de costuri, nu necesită echipamente speciale și, în combinație cu mulsul mecanic, adică cel cu pompă, generează un volum mai mare de lapte extras. De asemenea, este important de menționat faptul că, în primele 2-3 zile după naștere, când mama secretă colostru, acesta poate fi colectat mult mai ușor prin tehnica mulsului manual decât dacă am încercat să-l extragem cu pompa. Tehnica propriu-zisă presupune ca înainte de toate să ne spălăm pe mâini riguros cu apă și săpun. Multe mame confirmă faptul că, pentru a extrage un volum mai mare de lapte, foarte de ajutor sunt aplicarea de căldură locală, preferabil pe pebele piele pe piele, sau sub formă de comprese, și masajul. În ceea ce privește compresele, există în comerț perinițe cu gel special dedicate pentru aplicarea de căldură locală pe sân. Ele se încălzesc la cuptorul cu microunde, se introduc în husa lor, iar mai apoi se aplică pe sân. Mai există în farmacii comprese cu gel termic, care sunt în general destinate combaterii durerilor menstruale, musculare, articulare, dar care, odată încălzite la cuptorul cu microunde sau scufundate în apă fierbinte și apoi învelite într-un prosop, pot fi cu succes folosite și pentru aplicarea de căldură locală la nivelul sânilor. Acestea ar fi variantele comerciale de căldură locală, dar bineînțeles există și variantele homemade sau low cost, pentru că așa ar trebui să fie alăptarea, lipsită de costuri și accesorii. Acestea presupun fie să intrați la un duș relaxant în care apa caldă să curgă direct pe sân, fie să scufundați un prosop în apă fierbinte, iar mai apoi să-l aplicați într-un alt prosop uscat și apoi pe sân. Sau, de ce nu, am văzut că se practică scufundarea unui scutec de unică folosință în apă fierbinte și apoi aplicarea lui sub formă de compresă caldă pe sân. Întotdeauna testați temperatura compresei pe o suprafață mică pe antebraț, pentru a vă asigura că nu arde, indiferent că sunt comprese din comerț sau cele improvizate din prosoape sau scutece. Odată aplicată căldura locală, dacă sunteți în primele zile după naștere sau săptămâni, s-ar putea să remarcați că sânii vor începe să picure singuri lapte, ceea ce este extraordinar, și puteți să vă plecați ușor înainte, pentru că gravitația ajută la colectarea laptelui, și să începeți colectarea sau, după caz, dacă doriți, doar trenarea sânului. Vă voi vorbi, după explicarea tehnicii, și puțin despre recipientele de colectare a laptelui matern. Se prinde sânul sub formă de litera C sau sub formă de litera U, cu degetul mare paralel cu restul degetelor, astfel încât niciunul dintre degete să nu atingă areola sau degetele să fie maxim la baza areolei.
O mențiune care trebuie făcută aici constă în faptul că areola diferă ca dimensiune la femei și astfel poziția degetelor pe areolă sau față de mamelon poate să difere. Pe o areolă mare s-ar putea să fie nevoie ca degetele să fie plasate chiar pe areolă pentru a extrage un volum mai mare de lapte, iar în cazul unei areole mici s-ar putea ca degetele să fie nevoie să fie plasate chiar și la 4 cm de baza mamelonului. Cum vă dați seama care este exact distanța la care trebuie să poziționați degetele? Doar exersând. Dacă aveți sânii mari, susținerea se face cu ambele mâini. Se presează sânul ușor înspre peretele toracic, deci înspre spate. Degetele se rotesc către areolă, mamelon, comprimând sânul, ca un masaj. Împingem, comprimăm, eliberăm. Împingem, comprimăm, eliberăm. Împingem, comprimăm, eliberăm. Poziția degetelor se schimbă în jurul sânului, stimulând astfel toate canalele. Extragerea nu trebuie să fie dureroasă, de aceea se va evita strângerea ca o stoarcere, frecarea, tragerea ca o alungire sau vom evita ca degetele să ne alunece atunci când extragem. Deci nu lăsăm să plimbăm așa degetele. Pentru a obține și mai mult lapte, se pot face pauze pentru a masa sânul. Cu degetele unite se fac mișcări circulare dinspre exterior către interior, către areolă și mamelon. Tot pentru masaj poate fi folosit cu succes și un aparat de masaj, cum este cazul acestuia. Un aparat de masaj facial care aplică chiar mișcări circulare. Eu îl foloseam cu succes atunci când aveam canale blocate. Masajul se repetă pe tot parcursul mulsului, ori de câte ori laptele curge mai încet. Se mulg ambii sâni dacă dorim să stimulăm lactația sau să obținem mai mult lapte, iar apoi putem chiar să revenim la primul sân și să-l mulgem din nou, apoi următorul și tot așa până obținem ceea ce dorim. Poate dura 5, 20, 30 de minute în funcție de ceea ce dorim să obținem. O altă metodă de muls manual ar fi să poziționăm degetul mare la ora 12 deasupra sânului, iar restul degetelor să cuprindă sânul de dedesubt ca o cupă, cu degetul mic atingând peretele toracic, adică coasta. Apoi vom aplica o compresie treptată, începând cu degetul mic în partea de dedesubt și terminând cu arătătorul, concomitent cu aplicarea compresii în partea de sus cu degetul mare, astfel. Repetăm de câteva ori, rotim mâna pe sân, astfel încât să ne asigurăm că sunt drenante toate zonele sânului. La fel ne asigurăm că nu doare. Dacă doare, reajustăm poziția degetelor. După cum spuneam, voi menționa și doar câteva detalii despre recipientele de colectare a laptelui matern, urmând să le dezbat mai pe larg în următorul video. Dacă sunteți încă internată și doriți să stimulați lactația, iar laptele muls nu va fi oferit bebelușului, nu aveți nevoie de un recipient special pentru colectare. Puteți folosi o cană, un prosop sau orice aveți la îndemână și credeți că vă poate fi de folos. Dacă laptele extras va fi oferit bebelușului în condiții de spital, recipientul de colectare ar trebui să fie steril. Puteți primi o cană sterilă sau, după cum am văzut în practică, colectarea se poate face și în recipiente de tip urorecoltor steril. Și aici vreau să ajung de fapt și să vă menționez că această metodă ar trebui să fie doar de moment, deoarece conform protocoalelor internaționale, colectarea ar trebui să se facă doar în recipiente destinate păstrării alimentelor. Iar în cazul folosirii plasticului pentru recipientele de colectare, acesta ar trebui să fie food grade plastic, iar cel din care este confecționat urorecoltorul nu este așa ceva.
Nu spun că e total greșit ca soluție de moment să colectezi lapte în așa ceva, ci doar încerc să subliniez că atunci când vă externați, ar fi mai potrivit să achiziționați recipiente speciale pentru colectare în cazul în care doriți să le păstrați. Dacă vă doriți, spre exemplu, să stocați lapte în congelator, aceste recipiente s-ar putea sparge în urma congelării și nu e ceea ce ne dorim. Așa cum probabil ați intuit, următorul video va fi despre colectarea și stocarea laptelui matern, cum și în ce condiții îl păstrăm. Vă mulțumim pentru vizualizare și vă reinvităm să ne ajutați cu un like, share, subscribe dacă v-a plăcut conținutul acestui video.